Suntem în dimineața aceasta de sărbătoare pe care Dumnezeu ne-a dat-o și vreau să vă vorbesc ceva legat de semnificația ei. Titlul vorbirii mele în această dimineață este În viață împreună cu Hristos. Obiceiul pe care îl avem în ziua aceasta și pe care îl luam ca un element de mare solemnitate era momentul în care ne ridicam cu toți în picioare în adunare, cel din față zicea Hristos a înviat, ceilalți răspundeau adevărat că a înviat și făceam asta de 3 ori ca să subliniem importanța acestui moment și acestui eveniment mai mult decât istoric, unul cosmic care afectează și a afectat toată lumea și toată lucrarea lui Dumnezeu și tot ceea ce se întâmplă în cer și pe pământ. În această zi abordăm, deci, sărbătoarea de obicei cu acest salut verbal al învierii Domnului Isus. Meditând la semnificația zilelor pe care le trăim ca străini și călători pe pământ și confruntați cu realitatea învierii din morți, la care ne cheamă Creatorul nostru, am realizat că ne adresăm cu larghețe acest salut. Realitatea este că noi nu am fost chemați ca prin credință să facem o declarație verbală a învierii, ci să arătăm învierea Domnului Isus prin trăirea noastră, în călătoria aceasta grăbită numită viața. Cu alte cuvinte, accentul pe care aș vrea să-l pun astăzi este pe necesitatea învierii lui Hristos manifestată în viețile noastre. Și subiectul vorbirii mele este despre nevoia întoarcerii spre Dumnezeu, nu prin afirmații formale, ci printr-o afirmare reală și puternică a învierii Domnului Isus pe care să o facem prin trăirea noastră înaintea Lui. Cu alte cuvinte, învierea nu este ceva despre care doar vorbim, ci ceva ce trăim. Pentru că dacă doar vorbim, moartea continuă să ne macine viața și să ne o domine. Învierea este o altfel de umblare și o altfel de gândire. Este o altfel de trăire în care faptele morții sunt înlocuite de faptele vieții. Este ceea ce ne spune Apostolul Pavel în Epistola către Romani, capitolul 6, versetul 13. Să nu mai dați în stăpânirea păcatului mădularele voastre, ca niște unelte ale nelegiuirii, ci dați-vă pe voi înșivă lui Dumnezeu ca vii, din morți cum erați. Și dați lui Dumnezeu mădularele voastre ca pe niște unelte ale neprihănirii. Observați verbele. Să nu mai dați, dați-vă pe voi înșivă, dați lui Dumnezeu. Aici este vorba de decizii pe care le luăm noi, atitudini pe care noi le adoptăm și suntem fermi în aceste atitudini. Este vorba de acordul pe care îl dăm unei realități sau alteia. Să nu mai dați în stăpânirea păcatului mădularele voastre. Adică trupul nostru, care are anumite organe, să nu mai fie folosit de păcat. Pentru că dându-le păcatului, acestea vor fi unelte ale nelegiuirii, adică instrumentele, mașinăria prin care nelegiuirea se manifestă. Acestea sunt păcatele noastre când noi dăm trupul nostru, mâinile noastre, picioarele noastre, ochii noștri, gândirea noastră, mintea noastră, le dăm nelegiuirii. Noi trebuie doar să dăm și atât. Și în primul rând să ne dăm pe noi înșine, nu păcatului, ci lui Dumnezeu. Și să ne dăm pe noi înșine ca vii din morți, cum eram. Când eram morți, dădeam în stăpânirea păcatului mădularele noastre. Dar acum le dăm în stăpânirea lui Dumnezeu. Și le dăm nu ca pe niște unelte ale nelegiuirii, ci ca pe niște unelte ale neprihănirii. Trupul nostru, prin mâinile, picioarele, ochii, creierul nostru sunt stăpânite de păcat pentru că le dăm noi păcatului. Pentru că suntem de acord. Trupul nostru dat de Dumnezeu, prin acțiunile noastre, devine ca ansamblu de manifestare a omului nostru dinăuntru
prin mădularele noastre acele unelte ale neprihănirii, ale dreptății. Învierea din noi nu este performanța noastră, ci lucrarea extraordinară pe care o face El. Dar trebuie să ne dăm și noi înșine, fără rezerve lui Dumnezeu. Nu putem ține părți din noi pentru păcat și alte părți din noi pentru Dumnezeu. Nu putem accepta această schizofrenie și dicotomie. Dumnezeu ne cheamă în totalitate să fim ai Lui. Am auzit o femeie nebună care făcea următoarea afirmație. Spune, Domnul mi-a cerut inima și i-am dat inima, așa că fac ce vreau cu restul trupului meu. Și se justifica pentru trăirea ei în păcat. Dar inima este centrul personalității noastre. Dacă îi dăm inima lui Dumnezeu, de acolo unde este gândirea, voința, de acolo sunt determinate toate acțiunile. Și o mare minune pe care se întâmplă când ne întoarcem la Dumnezeu este că păcatul nu mai domnește în viața noastră, ci este detronat. Și Hristos este Cel care domnește și se exprimă prin învierea Lui prin noi ca oameni în viață. Aș vrea să ne uităm puțin la textul din Coloseni, capitolul 3, și să îl urmărim împreună și să ne gândim puțin la ce ne spune el despre subiectul pe care îl avem în dezbatere. Dacă deci ați înviat împreună cu Hristos, să umblați după lucrurile de sus, unde Hristos șade la dreapta lui Dumnezeu. Primul element este legat de umblarea noastră, adică este vorba de căile vieții noastre, de faptele, de convingerile noastre, de hotărârile noastre, de drumurile pe care mergem, de alegerile pe care le facem, de faptele pe care le înfăptuim. Dar ca umblarea noastră să fie conformă voii lui Dumnezeu, este nevoie să ținem cont de acest dacă. Dacă deci ați înviat împreună cu Hristos să umblați după lucrurile de sus. Adică noi nu vom putea umbla după lucrurile de sus dacă n-am înviat împreună cu El. Dacă suntem doar oameni religioși. Dacă păcatul mai stăpânește în viețile noastre. Să umblăm după lucrurile de sus, de ce? Unde Hristos șade la dreapta lui Dumnezeu. Adică privirea noastră este orientată spre Hristos, nu spre problemele noastre, nu spre greutățile noastre, nu spre contextul pe care îl considerăm uneori nefavorabil. Dar ca să umblăm acolo trebuie să gândim într-un anumit fel. De aceea cuvântul următor și verbul următor este gândiți-vă la lucrurile de sus, nu la cele de pe pământ. Acum, dacă eu mă gândesc doar la dorințele trupului meu, ce să mănânc și cât mai bine să mănânc, cum să mă duc să mă odihnesc cât mai plăcut, cum să mă distrez cât mai bine, cum să găsesc serviciul cel mai bun în așa fel încât să am suficienți bani să-mi permit orice. Dacă mă gândesc la aceste lucruri și le am în mintea mea și îmi presează acțiunile, în niciun fel nu voi putea să umblu după lucrurile de sus. Pentru că am nevoie de o gândire diferită, să mă gândesc la Isus. Și când mă gândesc la Isus, mă gândesc la viața Lui, mă gândesc la lucrarea Lui, mă gândesc la tot ceea ce s-a întâmplat, mă gândesc la moartea Lui, mă gândesc la învierea Lui. Și de aceea pot citi în continuare în text că voi ați murit și viața voastră este ascunsă cu Hristos în Dumnezeu. Am murit, după cum ne spune într-o altă epistolă în Romani, că am fost îngropați împreună cu El. De aceea rezultatul acestei realități, că am murit și viața noastră este ascunsă cu Hristos în Dumnezeu, este că atunci când se va arăta Hristos, viața noastră, viața voastră, spune, atunci vă veți arăta și voi împreună cu El în slavă. Eu văd această înviere ca o continuitate a unei modalități de a fi mlădițe în viță, de a avea o relație organică și vie cu Mântuitorul nostru la care ne uităm, de la care luăm instrucțiunile, a cărui gândire o asimilăm, a cărei trăire o primim, a cărei putere supranaturală a învierii lucrează în ființele noastre, de acum, în așa fel încât atunci când se va arăta Hristos, vom fi pe tărâmul nostru. El e viața noastră. Când se va arăta, ne vom arăta și noi împreună cu El în slavă. Și când mă întreba fratele cât mi-a luat ca să ajung până la Suceava, am zis că într-o clipită, într-o clipeală din ochi. Și așa este, așa va fi și atunci, cum ne spune Scriptura, că atunci când se va arăta Hristos,
El ne va transforma, spune Pavel, într-o clipială din ochi, într-o clipită vom fi ca El. Ne vom contopi cu Cel în care am crezut, cu Cel care ne-a înviat. Dacă ne uităm în text mai departe, ne spun care sunt lucrurile pe pământ, dincolo de cele pe care le-am enumerat și care par a fi inofensive, dar și ale acelea dăunătoare dacă privirea noastră este pe Iisus. Totuși necesare vieții noastre, munca pe care o avem, relaxarea în momentele de oboseală, odihnă și alte lucruri. Dar lucrurile de pe pământ pe care le definește aici Apostolul Pavel sunt următoarele. De aceea omorâți mădularele voastre care sunt pe pământ. Observați, vorbește de aceste mădulare care ca și cum ar putea face parte din noi, ca și cum ar fi extensii ale noastre, pentru că aceste lucruri se întâmplă prin părți ale trupului nostru. Omorâți mădularele voastre care sunt pe pământ. Curvia, necurăția, patima, pofta rea și lăcomia care este o închinare la idoli. Aceste lucruri, atâta timp când ne domină viața, învierea lui Hristos nu se poate manifesta în noi. Noi rămânem morți cu toate declarațiile noastre pline de entuziasm, când zicem Hristos a înviat și răspundem adevărat că a înviat, sau altele de felul acesta, prin manifestarea noastră religioasă în întâlnirile noastre, în discuțiile cu oamenii chiar. Consecința umblării după lucrurile de pe pământ este următoarea. Din pricina acestor lucruri, a căror? Curăția, necurăția, patima, pofta rea și lăcomia, care sunt închinarea la idoli. Din pricina acestor lucruri vine mânia lui Dumnezeu peste fiii ascultării. Mânia lui Dumnezeu este aceea care a venit și peste noi și a fost peste noi atâta timp cât eram morți în păcatele noastre și în greșelile noastre. De aceea ne spune Pavel, din numărul lor erați și voi odinioară când trăiați în aceste păcate. Adică erați morți trăind în aceste păcate. Dar am putea să ne uităm la aceste lucruri și mă gândesc la fiecare dintre voi care mă ascultați, la o analiză pe care ne-o facem, să zicem curvia. Eu nu pot intra în viața și în inima nimănui să zic că e curvar sau nu. Când Domnul Iisus spune, dacă un bărbat se uită la o femeie în inima lui ca să o poftească, a curvit cu ea. Eu nu vă știu pe niciunul dintre voi dacă accesați ce nu trebuie și uitați la pornografie. Nu vă știu pe niciunul dintre voi dacă sunteți în necurăție, dacă bărbații vă obligați nevestele la mizerii de nedescris. Nu știu dacă vreunul dintre voi e lacom. Dumnezeu ne cunoaște. Eu mi-analizez propria mea viață prin aceste cuvinte. Și vreau în toate să fiu curat și zic, Doamne, întărește-mă, ca nici să nu te pomenească aceste lucruri în viața mea. Vreau să mă uit la Hristos, pentru că dacă aceste lucruri le am în viața mea, nu e Hristos cel care mă controlează, nu e învierea Lui, ci aceste lucruri mă vor controla. Și s-ar putea ca la acest test, fiecare dintre voi să zicem, să răsufle ușurat, să zică, ce bine că niciuna din astea nu mă atinge. Dar, dragii mei, dacă pe vreo nu vă atinge, astăzi este un moment de cotitură în viața voastră. Nu lăsați ca aceste lucruri să rămână acolo, să vă distrugă viețile, să vă păcălească și să vă ducă în altă direcție. Dacă ne uităm în continuare la consecințele umblării după lucrurile de pe pământ, le-am citit care sunt. Dar apoi ne uităm, vine mânia lui Dumnezeu. Dar apoi ne mai uităm la alte lucruri de pe pământ, care, zice, nu sunt așa grave. Dar acum, lăsați-vă de toate aceste lucruri, de mânie, de vrăjmășii, de răutate, de clevetire, de vorbele rușinoase care v-ar putea ieși din gură. Nu vă mințiți unii pe alții, întrucât v-ați dezbrăcat de omul cel vechi cu faptele lui. Observați o altă listă de cercetare. Mămânii? Te mâini, frate, soră. Dușmănești pe cineva? Ai sentimente de ură, dorința să-l știi pedepsit? Ne lăsăm de răutate. Te bucuri când vrăjmașului tău i-a venit rândul? De clevetire. Când vorbim lucruri adevărate, rele despre cineva, asta e clevetire, chiar dacă sunt adevărate. Să ne lăsăm de vorbele rușinoase care ne-ar putea ieși din gură.
Să nu ne mințim unii pe alții. Minciuna e ceva foarte subtil uneori. Când dai mâna cu frate, ce mă bucur, frate, că te văd. Și ți se întoarce stomacul că îl vezi. Și asta e o minciună. Dar aici este o cheie. Să ne lăsăm de toate acestea întrucât v-ați dezbrăcat de omul cel vechi cu faptele lui. Omul cel vechi este omul morții. Noi am fost aduși la viață, din morți cum eram. Și atunci aceste lucruri nu mai trebuie să fie aici. Nu vorbesc despre asta ca să facem o analiză a textului și să zicem, vai, extraordinar, ce clar e analiza. Și vorbim în această zi, uitându-ne spre noi, ca să permitem puterii lui Dumnezeu să ne transforme, învierea lui să vină și să topească, să distrugă aceste lucruri. Știți cum se face aceasta? Nu opintindu-ne și întărindu-ne mușchii spirituali, pentru că nu avem, ci lăsându-ne în totalitate în mâna lui Dumnezeu, cerându-i lui. Noi doar trebuie să dăm mădularele noastre lui, să avem atitudinea acestei donații de sine pe care o dăm lui Dumnezeu și El face aceste lucruri dându-ne și noi toate silințele. Premisa umblării după lucrurile de sus. V-ați îmbrăcat cu omul cel nou, care se înnoiește spre cunoștință. Începem să vorbim despre lucrurile de sus. După chipul celui ce l-a făcut. Aici nu mai este nici grec, nici iudeu, nici tăiere împrejur, nici netăiere împrejur, nici barbar, nici schip, nici rob, nici slobod, ci Hristos este totul în toți. Astfel, da, ca niște aleși al lui Dumnezeu sfinți și prea iubiți, îmbrăcați-vă. V-ați dezbrăcat de omul cel nou? Am venit într-o realitate care ne aduce într-o dimensiune a unității cu Hristos și unii cu alții și acum urmează procesul acela pe care iarăși trebuie să ne asumăm. Urmează descrierea omului celui nou îmbrăcat în costumația de sus. Îmbrăcați-vă cu o inimă plină de îndurare. Iarăși, analiza trebuie să o fac eu și să o faci tu. Îndurare. Dumnezeu s-a îndurat de tine. Cum te înduri tu de alții? Asta a fost una din discuțiile noastre în zilele acestea în familie. Îndurarea. Cât de mult trebuie să ne îndurăm de ceilalți oameni și să ne arătăm bunătatea față de ei. Pentru că Dumnezeu s-a îndurat față de noi. Noi avem circunstanțe atenuante față de noi. Ne înțelegem. Dar când altul face același lucru pe care le facem noi, îl sancționăm. Ne îndepărtăm. Avem o privire condamnatoare. Iată lucrurile de sus. Îndurarea, pentru că a arătat-o Hristos. Și noi ne uităm la El. Bunătatea, pentru că El a venit plin de bunătate. Smerenia. El e blând, smerit. De aceea și noi trebuie să fim. Blândețea. Îndelungă răbdare. Îndelungă răbdare. Și când vorbim de îndelungă răbdare, aceasta se referă la relațiile cu oamenii, nu la situații. Și avem nevoie de îndelungă răbdare toată viața până îl vom întâlni pe Domnul. Îngăduiți-vă unii pe alții. Și dacă omul are pricină să se plângă de altul, iertați-vă unul pe altul. Vreau să vă întreb direct, fraților. Are vreunul dintre voi motiv, întemeiat, corect, în care are dreptate să se plângă de cineva? Și parcă aud că toți ziceți, da, am. Da, bine, e ok. Uite cum continuă. Dacă ai motiv, iartă. Iertați-vă unul pe altul. Cum? Cum v-a iertat Hristos, așa iertați-vă și voi. Cum ne-a iertat Hristos? Când avea motiv să se plângă de noi, da. Când eram vrăjmași, da. Când îl uram, da. Când îl batjocoream cu păcatele noastre, da. Și atunci ne-a iertat. Și culmea acestui proces al lucrurilor de sus, pentru că și iertarea este ceva ce vine de la Dumnezeu, este legătura de săvârșire. Mai presus de toate acestea, îmbrăcați-vă cu dragostea, care este legătura de săvârșire. Vedeți, pe noi nu ne leagă un statut al bisericilor creștine după Evanghelie. Pe noi nu ne leagă faptul că am hotărât să facem anumite lucruri în întâlnirile noastre din adunare. Pe noi nu ne dă unitate faptul că luăm cina în fiecare duminică în bisericile creștinilor după Evanghelie. Mai puțin astăzi nu v-am văzut să aveți fiecare în casă pus acolo o frântă pâine. Vedeți, a venit ceva care v-a stricat rânduiala. Statutul nostru de unitate
este dragostea pe care o avem și pe care trebuie să o îmbrăcăm și care este Hristos însuși, care se manifestă printre noi. Aceasta e legătura desăvârșirii. Ceea ce m-a cercetat Dumnezeu în aceste zile, pe mine ca individ, pe noi ca familie, și mă gândesc la adunări, la tot felul de biserici, pe care le știu, am fost în atâtea. În atâtea am văzut atâtea ciudățenii, atâtea lucruri interesante, atâtea lucruri care n-ar fi trebuit să fie, atâtea manifestări de mândrie, atâția oameni care au vrut să fie slujiți pentru că trebuia să fie ascultați de ceilalți. Trebuie să ne întoarcem de la această parodie la original. În textul anterior, în epistolă, ni se vorbește despre o falsă credință, care ne spune să nu ne mai spunem la porunci omenești, la tot felul de reguli care au înfățișare de evlavie, dar nu au nicio putere împotriva gândirilor filipometești. Aceste lucruri, de fapt, de ce putem împlini cu ușurință? Dacă îmi propun să nu sap niciodată duminica, dacă îmi propun să mă duc în fiecare duminică la adunare, atâta cât ține de mine și alte lucruri, le pot face. Dar aceasta nu este umblare după lucrurile de sus. Pentru că lucrurile de sus au de-a face în esență cu schimbarea statutului nostru din morți. Am fost aduși la viață împreună cu Hristos. Înainte de asta, am murit și am fost îngropați cu El. Credincioșii nu sunt personalități care impresionează prin calitățile, prin voința și prin puterea lor, ci oameni care sunt locuiți de Hristos, care sunt transformați din niște oameni care se urau unii pe alții, care erau vrednici să fie urâți, în oameni care aparțin împărăției lui Dumnezeu. Cine sunt acești oameni răscumpărați de Hristos? Cine suntem noi, cei care credem? De multe ori avem impresia că suntem grozavi, că suntem extraordinari prin noi înșine. Dacă îți laudă cineva, să se laudă că îl cunoaște pe Dumnezeu. Iar Pavel zice, nu mă voi lauda decât cu slăbiciunile mele. Nu am altceva cu ce să mă laud. Gândiți-vă la Domnul nostru Iisus Hristos pe care trebuie să-L imităm. El n-a făcut nimic de la sine. N-a făcut nimic prin puterea lui proprie, ci doar ce a dat Tatăl să facă, doar ce a dat Tatăl să spună. El s-a arătat complet neputincios, dar atotputernic în prezența Tatălui în viața Lui. Și aceasta este ceea ce ni se cere nouă. Vreau să vă citesc un text din 1 Corinteni, ca să ne aducem aminte realitatea aceasta despre noi înșine. Atunci când considerăm că suntem nemaipomeniți, că nimeni ca noi, și disprețuim pe toți, și batjocorim pe toți, și desconsiderăm pe toți, în loc să ne arătăm compasiunea dacă realmente ar fi vrednici de dispreț. Pavel spune, de la versetul 22, iudei într-adevăr cer minuni și grecii caută înțelepciune. Dar noi propovăduim pe Hristos cel răstignit, care pentru iudei este o pricină de potignire și pentru neamuri o nebunie. Dar pentru cei chemați, fie iudei, fie greci, este puterea și înțelepciunea lui Dumnezeu. Căci nebunia lui Dumnezeu este mai înțeleaptă decât oamenii și slăbiciunea lui Dumnezeu este mai tare decât oamenii. De pildă, fraților, uitați-vă la voi care ați fost chemați. Și acum vorbesc despre statutul nostru, a celor mântuiți. Și Pavel vorbește despre asta. Printre voi nu sunt mulți înțelepți în felul lumii. Nu sunt mulți oameni care sunt lăudați pentru capacitatea lor extraordinară de organizare în felul lumii, de conducere, pentru descoperirile nemaipomenite, pentru mintea lor deosebit de strălucită și scripitoare în felul lumii, care are argumente și justificări și explicații. Nici mulți puternici. Puțini dintre noi au locuri speciale în societate de conducere, de care o poziție de autoritate să influențeze mulți oameni. Nici mulți de neam ales. Suntem oameni de rând. Și acum urmează paradoxul lui Dumnezeu. Dar Dumnezeu a ales lucrurile nebune ale lumii ca să facă de rușine pe cele înțelepte. Dumnezeu a ales lucrurile slabe ale lumii ca să facă de rușine pe cele tari. Și Dumnezeu a ales lucrurile josnice ale lumii și lucrurile disprețuite, ba încă lucrurile care nu sunt, ca să nimicească pe cele ce sunt, pentru ca nimeni să nu se laude înaintea lui Dumnezeu. Și voi prin El sunteți în Hristos Iisus. El a fost făcut de Dumnezeu pentru noi înțelepciune, neprihănire, sfințire și răscumpărare. Pentru că, după cum este scris, cine se laudă, să se laude în Domnul.
Cu alte cuvinte, nouă, celor nebuni, celor slabi, celor josnici, celor disprețuiți, celor fără înțelepciune lumească, fără să fim de neam ales, niște mojici în felul nostru de a fi, nouă celor care nici măcar nu existam. Pe noi Dumnezeu ne-a îmbrăcat cu înțelepciunea. Nouă ne-a atribuit înțelepciunea, dreptatea, sfințirea și răscumpărarea lui Hristos. Dar dacă nu lăsăm pe El să se manifeste în viața noastră, vom umbla cu îngânfare prin lume, convinși că suntem bine, în timp ce oamenii vor fi loviți de nebunia noastră, de impertinența cu care îi tratăm, de nedreptatea și nesimțirea pe care le trăim în relațiile dintre noi și cu ei. Înțelegeți, dragii mei, de ce trebuie să ne întoarcem la original? Pentru că dacă aceste lucruri nu sunt adevărate în noi, acele lucruri de disprețuit se vor manifesta între noi. De aceea sunt atâția frați pe care îi simțim că-s nesimțiți și sunt așa. Atâția frați răutăcioși și sunt așa. Pentru că învierea lui Hristos nu este în ei. Și când oamenii aceștia vin să atragă pe alții la Hristos, programele lor, oricât de bune vor fi profesional puse la punct, nu vor face altceva decât să ducă mai departe nebunia, slăbiciunea, josnicia, mojicia, lipsa de înțelepciune duhovnicească și toate celelalte lucruri. Dar când suntem atinși de Dumnezeu, se întâmplă un miracol. Nu devenim mai deștepți în felul lumii, dar primim din Duhul Sfânt o înțelepciune și o atitudine care face ca viața lui Hristos din noi să curgă spre alții. Mi-a povestit un frate care venea pe aici și ne învăța despre un handicapat din Scoția, cu un anumit handicap intelectual. Cu vreo 100 de ani în urmă se întâmplau lucrurile în niște sate din locurile acelea, poate chiar 2 secole în urmă. Omul acesta a primit credința din toată inima lui. Nu era de neam ales, nu era înțelept în felul lumii, nu avea nicio poziție de autoritate. El nu a devenit mai deștept în urma convertirii lui. Vocabularul era limitat. Dar se întâlnea uneori cu oamenii, mergând și el să-și rezolve anumite lucruri. Și întreba pe fiecare, ce faci? Unul spunea, mă doare stomacul. Altul spunea, am un necaz cu copilul. Altul spunea un alt lucru. Și pleca. Dar a observat că dacă i-au spus lui problema asta, i-a trecut. Ăla i-a trecut boala de stomac, celălalt a trecut problema cu copilul, necazul. Și când îl întâlneau, îi spuneau deja intenționat problemele care le aveau. A murit ca oricare om, dar la mormântarea lui au venit oameni din toate satele înconjurătoare. Toate văile acelea din satele acelea au curs spre locul de înmormântare ca să celebreze, să participe la mormântarea acestui om. Asta e viața lui Hristos, care curgea spre ceilalți. Aceasta înseamnă neprihănirea lui Hristos, înțelepciunea lui Hristos, care nu contează de capacitatea noastră intelectuală, de abilitățile noastre. De aceea este necesară curățirea vieții, adică umblarea după lucrurile de sus. Dacă rămânem oameni carnali și religioși, vom fi pentru o lume un spectacol jalnic, nu mărturia puterii învierii Domnului nostru Iisus în noi. De aceea lăsați viața lui Hristos să vă umple. Altfel veți fi niște caragioși care credeți că vă închinați, în timp ce mireasma pe care o lăsați este de moarte, nu una de viață spre viață. În esență, ceea ce vă spun este că oricum v-ar vedea lumea sau frații, sunteți pierduți dacă păcatul domnește în viețile voastre. Dacă nu există dreptate și dragoste între voi. Dacă nu sunt aceste lucruri între noi. Vă întâlnesc de data aceasta online, încercând să țineți programele obișnuite pe care le aveți. Dacă în această vreme nu lăsăm pe Dumnezeu să-și continue, să-și ducă mai departe intenția pe care are cu noi, cum spunea unul din frații pe care am urmărit la voi în dimineața aceasta, că sărbătoarea de Paște a fost instituită acolo, în Gosen, în noaptea aceea a istoriei, în casele oamenilor. Acolo au trebuit să mănânce mielul de Paște. Și noi trebuie să-L mâncăm pe Hristos în casele noastre. Să trăim funcțiile bisericii între noi.
încât dacă niciodată nu ne-am mai întâlnit și nu ni s-ar mai da voie să ne putem duce viața de biserică mai departe, de mădulare în trupul lui Hristos, în interacțiunea dintre soț și soție, între dragostea dintre noi, în dragostea dintre noi și copiii noștri. Auzeam un om de afaceri care nu e credincios, vorbind despre faptul că s-a oprit și el acum din toată alergarea lui. Și spunea, descoper niște lucruri interesante și noi. Stau cu soția și copiii acasă, cu cei doi copii, spuneau el. Și am trebuit să punem anumite limite și să clarificăm niște lucruri și să ne redefinim relațiile. Și am început să fim în armonie și adolescenții noștri să înțeleagă că sunt limite și că trebuie să se oprească din anumite lucruri pe care nici nu le-am băgat în seamă până atunci. Ne-am redescoperit familia. Nici măcar nu erau credincioși. Oare cum e cu noi, dragii mei, dacă în vremea aceasta îi închid să stăm împreună? Dacă în această vreme nu ne întoarcem la trăirea funcțiilor bisericii în casele noastre, la învățătura apostolilor pe care bărbatul o dă soției și copiilor, la legătura frățească în care relațiile dintre noi sunt acestea de dragoste, la evangelizare în care grija pentru copiii noștri nu înseamnă altceva decât a pune adevărul lui Hristos în ei. Înseamnă că toată vremea aceasta nu este de folos. Încercarea aceasta nu-și atinge scopul. Dacă rămânem la afirmația verbală Hristos a înviat, am pierdut cercetarea pe care o face Domnul ca să lăsăm învierea să se legitimeze prin viața noastră, ca ea să fie mesajul dat oamenilor, niște oameni schimbați, niște oameni adevărați al lui Hristos, niște oameni care își duc viața mai departe. Vreau să vă las un gând de încurajare. În această vreme Dumnezeu ne vorbește. Și accentele vorbirii Lui sunt grave. Este un avertisment, nu este o glumă ceea ce ne spune. El ne trimite o gustare a ceea ce înseamnă timpul premergător venirii Domnului Iisus în vremea apostaziei bisericii. Suntem anunțați că urmează testul lepădării de sine. Adică să fim testați dacă am făcut-o. Dacă ești din tabăra Domnului Iisus, din turma oilor pășunii sale, dacă vrei să revii pentru că de mult te distrezi în turma caprelor, trebuie să știi că nimic din ce ți se întâmplă nu este defavorabil pentru tine. Învățătura predicii de pe munte ne dă trăsăturile celui care este viu, în care puterea nemaipomenită a învierii Domnului Iisus lucrează. Aici sunt coordonatele omului, căreia nu-i se poate întâmpla nimic rău. În Roman zice așa: cine ne va despărți pe noi de dragostea lui Hristos? Necazul? Sau strâmtorarea? Sau prigoana? Sau foametea? Sau lista de îmbrăcăminte? Sau primejdea? Sau sabia? După cum este scris. Din pricina ta suntem dați morții toată ziua. Suntem socotiți ca niște oi de tăiat. Este vremea să ne însușim atitudinea oii care poate fi înjunghiată. Și acum revin la afirmația: nimic rău nu se poate întâmpla omului care este înviat împreună cu Hristos. Și aceste lucruri ne sunt date în predica de pe munte, când ni se spun aceste cuvinte, printre altele. De fapt, tot discursul Domnului Iisus nu e altceva decât descrierea omului care este viu cu Hristos. Și citesc câteva versete de la 39. Dar eu vă spun să nu vă împotriviți celui ce vă face rău. Și oricui te lovește peste obrazul drept, întoarce și pe celălalt. Oricui vrea să se judece cu tine și să dea haina, lasă-i și mantaua. Dacă te silește cineva să mergi cu el o milă de loc, mergi cu el 2. Când mă uit la aceste cuvinte, îmi dau seama de măreția chemării lui Dumnezeu. Să nu vă împotriviți celui ce vă face rău. Dar de ce? Pentru că atunci când te potrivești cuiva care îți face rău, îți va fi și mai rău. Că te va forța să-ți facă asta. Pune-te de acord cu lucrul acela. Nu suferi pentru el. Adu-ți aminte atunci că e ferice de cei batjocoriți și disprețuiți pentru numele lui Hristos. Adu-ți aminte că termenile pădării de sine înseamnă să-ți iei crucea, adică obiectul execuției. Să fii de acord că poți fi omorât în orice moment pentru că ești viu cu Hristos.
Pentru că cel care omoară trupul, dar rămâi viu cu Hristos, pentru că nu se poate atinge. De aceea zice, temeți-vă de acela care poate să ucidă și trupul și să arunce și sufletul în el. Haideți să luăm celălalt exemplu. Oricui te lovește peste obrazul drept, întoarce și pe celălalt. Dar nu asta demonstrativ. A făcut un frate, la un moment dat, când a fost lovit peste obraz, și a zis că învăța de alții care au predicat despre asta, zice, dă și pe asta. Deci după aia mi-a părut rău, că mă da mai tare. Nu în felul acesta, ci într-un alt mod. Am auzit despre un frate care, în înghesuială în autobuz, la un moment dat, împins de altcineva, împinge și el pe cineva din fața, ăla se întoarce și trage o palmă. Și oamenii vociferează, domnule, dar cum poți să-ți permiți să lovești? Și nu zice nimic. Dar fiindcă discuția continua, la un moment dat zice, domnule, dacă pe dumneata te liniștește aceasta și te calmezi, mai trage mâna. La care m-am amuțit. Nu numai că n-am mai zis nimic, dar a coborât înainte de a ajunge la destinație după fratele ăsta, să vadă ce fel de om e. Asta a fost mărturia vieții. Nu că a zis, mai dă o dată, ci pur și simplu o mărturie a unui om care a transformat această problemă într-un privilegiu. Privilegiul de a fi pălmuit și de a fi o mărturie. Haideți să ne uităm la celălalt. Oricui vrea să se judece cu tine și să-ți dea haina, lasă și mantaua. Așa e în text, mantaua. Pentru că mantaua e deasupra. Dacă tot vrea să-și ia haina și ai dat mantaua jos, în momentul când ți-a luat haina, oferă-i de bunăvoie mantaua. Adică fă o oportunitate din acest lucru. Nu numai că te pui de acord, fă oportunitatea de a dărui și fă-o cu toată inima ta. Nu cu mânie că ți-a luat haina. Nu pentru că ai pierdut și mantaua și de acum cum îți va fi, ci dă-o cu bucurie. Dacă te silește cineva să mergi cu el 1000 de loc, era cam 1,5 km. Și romanii aveau dreptul să-i silească pe oricare din imperiu să le ducă povara, armele sau ceva. Dacă cineva te obligă să faci un lucru, când ți-a dat drumul și nu te mai obligă, nu te opri. Continuă să-l ajuți mai departe. Și fă din aceasta un cadou pentru el, ceva de bunăvoie, făcut dintr-o inimă plină de liniște și de pace. Și aceasta va transforma nenorocirea într-o oportunitate. De aceea spuneam, nu există nimic care să ni se întâmple. Nici chiar moartea, care să nu fie o oportunitate. Pentru că prin moarte noi ne întâlnim cu acela care a murit și a înviat pentru noi, care este viu în viețile noastre. Mi-aduc aminte că în vremea comunismului, când fratele Țon era persecutat și a fost amenințat cu moartea, a răspuns anchetatorului, mi-ați face o mare serviciu și o mare bucurie dacă m-ați omorât. Pentru că martirii au un statut special înaintea lui Dumnezeu și aștept să mi se întâmple asta. Și când au văzut că gândește în felul acesta, nu s-au mai gândit să-l omoare. Au zis, ăsta e nebun, la asta îi facem un serviciu. Dar este o altfel de nebunie. O altfel de nebunie, care este de fapt înțelepciunea lui Dumnezeu care lucrează în noi. Frați și surori din Providența Cerului, să fiți binecuvântați de Dumnezeul nostru prea înalt. Mă bucur de harul pe care îl avem să fim împreună în această dimineață, să vă fi avut împreună. Vă împărțișez cu drag pe fiecare dintre voi. Domnul să vă țină în mâinile lui bune. Hristos a înviat nu este doar afirmația noastră, ci este modul de viață înaintea lui Dumnezeu. Să fiți binecuvântați și întăriți de El. Și să ne vedem cu bine aici sau dincolo, indiferent cum. Pentru noi nu există niciun dezavantaj. Noi suntem întotdeauna avantajați, pentru că suntem ai lui Hristos și El ne dă unitatea în învierea de care avem parte. Amin.